Salutare toată Salutare toată lumea. Sunt eu, Gangster Baloba. Și astăzi o să facem ceva diferit. Astăzi o să facem ceva diferit față de investind bani în vremea din Cupertino. Stai un pic, trebuie să verific ceva. Economia. Nu vă uitați. Să mă piși pe vecina de sus, așa. Bun, deci, în prima dată mi-am activat membership-ul pentru Belvita Cookies Dropshipping Economy Denmark. Stați un pic, trebuie să inițiez o comandă. Acum o să ne facem un cont de Roblox. Și o să ne jucăm Brookhaven. Ce? Că scrie în... Cadou. Nu, am altă parolă mai bună. Și știi ce o să facem? O să distrugem copiii pe Buckshot. Coaie. O să violăm copilași mici pe Buckshot Roulette. Așa facem. După aia trebuie să verificăm vremea în Cupertino. Coaie, am uitat să verific vremea. Weather updates. Nu, eu trebuie să verific vremea în Cupertino manual. Economia se duce în jos. Ia. Busting nuts, I go. Hai te rog, busting nuts. Diaconescu Andra. Hai te rog, Diaconescu Andreea.
A, da, bun. Hai. Bun. Cu cine mă bat? Diaconescu Andreea. Sunt gata să o distrug pe Diaconescu Andreea la jocul ăsta. Hai, Diaconescu Andreea. Cu asta cred că face supradoză. Doamna Diaconescu, vă rog, înaintați în joc. Dacă vreți, Tador. Haide, doamna Diaconescu, vă rog frumos. Aștept verdictul. Punct. Diaconescu Andreea, te rog frumos. Te rog. Da, ia uite. Ia, și-a pus ca... Cred că e pe mobil, sunt gata să o distrug. Bun. Free life round 1 blanks. Te rog. Ia. Hai, Diaconescu. Eu încep? Cine începe? Hai, fă, Diaconescu! Hai. Hai! Mamă, ce m-a speriat cu aia. Bun. Așa. Îi dăm cătușe. Shotgun. Papa, fă! Na, ce să fac? Un pușchi din nou, ce să fac? Hai, Diaconescu Andra. Futu-ți murții, mă, tipă, Diaconescu Andra. Hai că tu ai un loadout mai bun decât tine, decât mine. Pleacă fă de aici. Doamna Diaconescu. Hai, doamna Diaconescu, să vă văd! Doamna Diaconescu! Îți bag cuțitul în gât, doamna Diaconescu! Sunt pregătit, doamna Diaconescu. Sunt pregătit, doamna Diaconescu. Sunt pregătit, doamna Diaconescu. One life round. Iar e și lupă! No. Pa. Ce o să fac? O să bag vitamine în gât. Ghișe. Vezi cuțitul ăsta pe masa mea? Bârji, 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 bârji! Doamna Diaconescu, sunteți moartă. Ceva mă împușc în cap din nou doar pentru tine, Diaconescu.
Haide, doamna Diaconescu. Doamna Diaconescu. Vă rog frumos, doamna Diaconescu. Stai că nici n-am văzut câte sunt. Iisus Hristos? Nu mai zice unul, nu mai jura că cea. Bun. Haideți, doamna Diaconescu. În privire cu faptul că dumneavoastră da, doamna Diaconescu, aveți taxe neplătite la Tador. Spune multe lucruri. Și de-aia vreau să vă mulțumesc. Glumeam. Doamna Diaconescu? Doamna Diaconescu, vă urez noapte bună. Știi ce? Știi ce, doamna? Doamna Diaconescu? Nu e bă, coaie. Doamna Diaconescu? Din nou. Din nou vă urez noapte bună. Ha, doamna Diaconescu! Nu, încă mai. Hai, te rog, Diaconescu Andra. Te rog, Diaconescu Andra. Te rog. Știi ceva, mă joc cu Blox Fruit. Indra. Tador owner is first. Te văd. E să mă pula cu lupaia ta. Blox Fruit. Știi ce? Blox Fruit. Noapte bună! Gâlț! Ești slick! Acu... na. Le-ai reținut! Te rog, lupă.
și... Free life. 5 blank. Nu mai da pesaje, coaie, lasă-mă în pace. Hâlț. Primul rând. Oie. Doilea rând. Căcatul lui taică-tu drept. Așa credeam și eu. Vezi, eu am avantajul și oricum o să-l am. Da, da, știam. Da, hai. Uite-te, da, hai. Ia cuțitul, da. A fost o viață frumoasă. Te vezi, am câștigat.